Spatele relaxat acum. Facem anestezia la piele, bine? Luăm acum poziția. Înțepătură mică ca la dentist. Vă salut! Dr. Paul Varga aici și astăzi vreau să vorbim despre o anestezie de care multora ne este frică. Anestezia la spate sau rahianestezia. Avem o frică nefondată de acul acela mare care intră în coloană. Nu e un ac mare, e chiar foarte subțire. În general acceptăm rahianestezia ca o anestezie mai sigură decât anestezia generală. Ai contact tot timpul cu pacientul și nu manipulezi calea aeriană. Ce înseamnă asta? Pacientul tot timpul cu tine respiră singur și nu trebuie să îl preiei mecanic cu ajutorul aparatului de anestezie din spate, care ar trebui să respire pentru el în momentul în care facem o anestezie generală. Există o contraindicație absolută la rahianestezie și anume refuzul pacientului. Ca să pun tot în perspectivă, riscul să decedezi în propria casă este de 1 la 11.000. Riscul să rămâi paralizat sau, mai rău, să decedezi din cauza unei rahianestezii este între 1 la 55.000 și 1 la 140.000. Deci vă imaginați, este de aproape peste 10 ori mai sigur decât să stai în propria casă. Dar hai să vedem clipurile și cum au suportat acești pacienți rahianestezia. Spoiler alert, foarte bine. A fost foarte confortabilă și la finalul intervenției a fost mai mult decât fericiți. Hai să vedem. Echiparea cu mănuși sterile corecte este esențială pentru prevenția infecțiilor. Vedeți cu câtă atenție desfacem fiecare material în mod steril. O să fie un pic rece la spate, e dezinfectantul, știți, ca și de data trecută. Colegul meu asistent care îmi servește consumabilele este atent să nu atingă sub nicio formă ceea ce este în interior, care este considerat steril. Avem și substanța dezinfectat și începem dezinfecția spatelui. Haideți cu fesa stângă un pic mai spre mine, dar un pic. Cu fesa. Bă, prea mult. Mergeți înapoi. Așa, e bine. Bun. Spatele relaxat acum. Betadina pe care o folosim este într-adevăr rece când vine în contact cu pielea. Ai premedicat cu ceva, Horea? Da, acum. I'm on it. Înainte de fiecare procedură, trebuie să monitorizăm pacientul. Trebuie să vedem o saturație, trebuie să vedem o tensiune arterială și o frecvență cardiacă. Montăm un fluturaș, o branulă, ca să avem tot timpul acces intravenos în cazul în care trebuie să punem ceva medicație, să putem avea pe unde să administrăm, evident. Poziționarea pacientului este din nou foarte importantă. Am nevoie ca pacientul să stea cu bărbia în piept, umerii aplicați în față, spatele să fie în continuare drept, dar să fie scos în evidență porțiunea inferioară a spatelui. Îi zicem ca o pisică înfuriată, îi spunem noi. Facem anestezia la piele, bine? Luăm acum poziția. Identifici tu un pic. Te vezi aici, ai... Da. Poți să duci mai sus un pic. Acolo. Dar nu mai mult. Un pe limit. Umerii jos. Jos umerii. Așa, să cadă, bravo. Împingeți acolo în deget, bine? Caut reperele osoase. Vreau să intru între două vertebre cu un ac foarte subțire până ajung într-un loc în care există lichid cefalo-rahidian, se numește. Acesta este un lichid care se află în jurul măduvei spinării, dar este un pont aici. Mai jos de spațiu L1,
L2 nu mai există măduva spinării. Și acolo o să intru. Deci nu am cum să intru cu acu în măduva spinării. Bineînțeles, trebuie să fac și o anestezie locală înainte și anesteziez pielea și ligamentele vertebrale. Astfel încât pacientul nu simte absolut nimic în momentul în care intru cu acel ac la nivelul spațiului rahidian, se numește. Înțepătură mică ca la dentist. O venit un pic de amețeală. Cum? Se simte? Bravo. Și acesta este anestezicul local care va ajunge la nivelul nervilor care plutesc acolo în acel lichid, care merg la picioare, în zona perineului, în abdomenul inferior. Și atunci pot să fac orice fel de operație în această zonă, pentru că am o anestezie foarte bună. Cu introdusul. Ați scăpat. 14? Da. Ok. Indre. Ok. Și să-mi dai și niște compresii. Capul în piept. Așa. Vedeți, încă o dată îmi iau reperele și introduc un ac, câțiva centimetri, maxim 2-3 centimetri, care mă va ajuta să-mi ghidez alt ac care va ajunge în spațiul mult dorit. Ați văzut, pacientul nu a tresărit deloc, pentru că nu a simțit. Nu există durere în acest punct. Dacă anestezia pe care am făcut-o la nivelul pielii a fost ok, în momentul ăsta pacientul nu simte durere. Nu că e tare. La fiecare scăpare pe care o simt, pentru că eu, pentru a ajunge la nivelul acelui spațiu, trebuie să trec prin niște ligamente. Și simt scăpări ale acului și îmi retrag un tubuleț ca să văd dacă acul este în locul în care trebuie. Vedeți, rotesc acul să văd dacă nu cumva poate să fie astupat de anumite structuri din interiorul acelui canal. Ideea e că trebuie să fii finuț, încet, gentil, cum îmi place mie să spun. Și aici mi-am dat seama că există șansa să fie spațiul foarte profund la acest domn, ceea ce era de fapt. E important ca lichidul care vine de acolo să fie clar, de asta o să-l vedeți pe doctorul Pleșa, cum, cu mare atenție, fără să intre în câmpul meu steril, obturează un pic lumina să vadă dacă lichidul este clar. Mă atașez bine de tot cu seringa aceea. În momentul ăsta eu sunt la nivelul canalului rahidian, locul unde se află toți nervișorii pe care eu vreau să îi anesteziez. Mă asigur de lucrul ăsta aspirând un pic din acel lichid și văd în seringă, din cauza faptului că au densități diferite, efectul acela de ulei în apă. Dacă vă uitați bine, se observă. Încă o dată, acum, vedeți? Și am administrat tot. Auziți tot timpul monitorul, pentru că monitorizăm în același timp pacientul. Gata. Și îmi arunc acele pe care le-am folosit, îmi arunc lucrurile contaminate eu personal, ca să nu existe niciun risc ca cineva să se înțepe, în primul rând, și apoi să contaminăm alte structuri.
Aici unde vă fac e rece, da? Suntem de acord că e rece, da? Aici? Mai puțin rece. Aici e rece. Aici? Aici e rece, aici. Tot cam așa ca și aici? Deci tot cam ca și aici. Bine. A fost destul de... Da, nu mă așteptam să fie așa. Pe diferență de domnul dinainte, care era mai... Anestezia aceasta se instalează de jos în sus și prima senzație care dispare este cea de rece-cald. Și atunci o să merg cu o compresă cu alcool. Alcoolul în contact cu pielea se evaporă și are nevoie de căldură ca să se evapore. În momentul ăla, pacientul simte rece. Jos, la nivelul picioarelor, nu o să simtă rece. Acolo deja senzația de rece-cald a dispărut. Și urc până unde pacientul simte din nou rece. Și acolo este nivelul anesteziei mele. Nu vreau să urc cu anestezia prea sus. De asta trebuie să-l monitorizez tot timpul, pentru că la nivelul coloanei toracice există niște centri cardioacceleratori. Sunt niște centri care ne mențin nouă frecvența cardiacă și tensiunea arterială. Sunt foarte importanți și nu vreau ca acel bloc anestezic să-mi urce până la acest nivel. Încă o dată, trebuie monitorizat foarte bine, să fii foarte atent. Este o responsabilitate imensă pe care o are medicul anestezist în acea situație. Asta e o câmpul, dacă tot arăți. Exemplu. Și făcând până aici, făcând până aici, făcând până aici, pentru că tot timpul se presupune că tu îți palpezi singur spina încă o dată. Da. Ok? Bine, te rog. Ca și la pedicură. Vrei să-i ridic masa? Da, ridică, te rog. Nu, ridică un pic masa. Acum, fără prea multe explicații, vedem un alt pacient. Aici o să am mai puține comentarii. Și aici am surprins și prima parte de început, în care mă spăl pe mâini, ați văzut înainte, mi-am verificat locul, spațiul în care vreau să intru și apoi am trecut la spălatul pe mâini, pentru că după ce m-am spălat pe mâini nu vreau să mai ating absolut nimic, vreau să-mi iau mănușile sterile, să fac cât mai curat această procedură, ca să nu existe niciun risc de infecție. Și vedeți toate cum se spală corect, da? Încheietura, degetul mare, spațiul dintre degete, spațiul de sub unghii. Foarte important, există bacterii multe și acolo. Așa, e bine. Acum stați relaxat. Domnul, nu e nevoie să stați în poziție până facem... O să fie rece la spate. Bine? Dezinfectantul local. Nu vă speriați să fie un pic rece. Rece pe spate, o să fie acum rece. Bine, domnul? Vedeți că mențin sterilă acea folie albă din fața mea. Am atins-o doar pe colțuri cu mâinile fără mănuși sterile. În rest, înăuntru, la mijloc, 100% este sterilă și acolo este locul în care îmi pun toate lucrurile. Dezinfecția la nivelul spatelui se face concentric, zic unii, alții zic că n-ar avea nicio importanță, dar e foarte important să faci de 3 ori și de fiecare dată îmi restrâng câmpul pe care fac cu dezinfectant, cu betadină. Și vedeți, asta este cel mai mare, primul, apoi unul mai mic, apoi altul și mai mic, strict la locul puncției pe o rază de încă 3-5 cm maxim. Asta este unul dintre cele mai importante lucruri
pe care trebuie să le respecti cu sfințenie, și anume dezinfecția. Și să-ți faci un câmp, cum se zice, corect, steril, frumos. Și vedeți cablurile în dreapta, că pacientul este monitorizat, la fel cum v-am zis și înainte. Foarte important să urmărim toți parametrii lui vitali. Saturație, tensiune, frecvență cardiacă și vorbim constant cu pacientul. Dacă este nevoie, o să-i administrăm și un pic de medicație sedativă, anxiolitică se numește, adică care te face să te liniștești, să nu mai ai așa emoții, pentru emoții. Închidem ușa, știu, și să facem liniște. Perfect. Asta tot e curată. Și la ce votați? Nu vă speriați. Selina, Local, da, da. Silina și introducer o să vreau. Da. Au venit un pic de amețeală, domnule. Da, tocmai o zis. Perfect, super, perfect. Din momentul ăsta, capul rămâne în piept, umerii jos, mâinile le băgați între picioare și le lăsați să curgă între picioare. Așa, Am relaxat. niște comprese, te rog. E doar coloana. Așa. Mai în piept capul. Capul în piept, așa, bravo. Vorbeam chiar. Da. Cu ce asta? 26? Cu introducer. Da. Explicăm, da? Da, da. O să fie o înțepătură mică la spate. Acum e anestezia asta la piele care o facem. Bine? Da. Pișcă. Dar nu o să mai piște în curând, bine? Vă zic după aia ce. Mai dăm un pic. Vorbeam chiar. Bărbia în piept, acum luăm poziția aia de care am discutat. Să scoateți coloana în spate. Așa. Da. Foarte bună poziția în momentul ăsta, să știți. Așa trebuie să rămâne. Excelent. Deci vedeți, în continuare îmi iau reperele pentru a treia oară, a patra oară dacă e nevoie, ca să introduc primul ac în locul în care mi-l doresc. Și apoi acest ac mi-l va ghida pe următorul, care acesta va intra la nivelul canalului rahidian, unde am nevoie să anesteziez acei nervi pentru operație. Da? Capul maxim în piept, nu mișcăm. Introduc cel de-al doilea ac și simt cum este pensat spațiul și dau de o porțiune osoasă. Retrag un pic, repoziționez câțiva milimetri și apoi introduc din nou
acu pentru a ajunge în locul în care îmi doresc. Lucrul acesta mi-a confirmat de faptul că am lichid cefalorahidian, acel lichid alb, pur, adică clar, care se scurge la nivelul acelui mic robinet, unde mă atașez acum cu seringa cu anestezic local. Gata. Nu mișcăm. Imediat sunteți gata. Ați văzut ce înseamnă rahianestezia, anestezia asta la spate, de care ne temem noi atât de tare. Din punctul meu personal de vedere și nu numai, și eu am avut o rahianestezie, m-am operat anul trecut și a fost chiar ok, foarte confortabil, nu am simțit absolut nimic și a fost atât de interesant să văd cum nu puteam mișca picioarele și nu simțeam absolut nimic. Am fost uimit de cât de confortabil poate să fie sentimentul ăsta. Cel mai important, în schimb, este să vorbești tot timpul cu medicul tău anestezist, să explici de ceea ce ți-e frică și să-ți explici la rândul lui care sunt riscurile, beneficiile pentru intervenția pe care vrei să o faci. Încă o dată se poate face pentru operații de cezariană, operații la genunchi, se pot face chiar apendicectomii și hernii inghinale prin metode clasice. Să nu mai vorbim de rezecții minim-invazive de prostată sau calculi la nivelul vezicii urinare sau la nivelul ureterelor, conductele acelea care vin din rinichi în vezica urinară. Dacă ți-a plăcut clipul ăsta, nu uita să dai like, share și subscribe ca să vadă cât mai mulți oameni conținut medical românesc de calitate, ca să scăpăm de frica asta pe care o avem față de medici. Nu zic că suntem perfecți, nu zic că totul e excelent și mai ales peste tot în România. Dar, prin puterea exemplului pozitiv, sper să ajungă la cât mai mulți oameni. Ne revedem data viitoare. Eu sunt Dr. Paul Oargă. Vă salut!